Salutare, prieteni! Azi o să vorbim cu Siren Head. A scris salut. Nu! Offside. Așa. Scrie. Auzi, joacă! Nu te mai lăsa, mulțumesc. Nu mă las să te faci să mă folosesc. Dar nu mă las. Dacă știi când dai gol, nu te faultezi. N-ai tu tot să mă folosesc. De ce ți-e frică? Poate nu-ți dau. Nu dai și mie, nu mă se gândă. Oricum te bag micul ăsta, adică eu. Dar eu nu știu mă scriu. La mașină salută. La ce? Tati, deci cum pupi? Te iubesc. Ne vedem dacă întârzi, te pui să dormi, da? Da. Nu plângi, da? Da. Ai înțeles? Te pui cu Daniel să dormi, dar faci baie, da? Ce vrei să aducă tati? Oh. Dar dacă dormi, ți-l dau de dimineață, da? Hai, ai grijă tine, te iubesc. Știe Ștefan FIFA? Nu prea știe, nu? Nu prea Știe, știe m-a Ștefan. făcut. Te-a făcut? 1-0. Păi pune să te mai înveți și pe tine. Ștefan mai învață și pe el. Am 4 1. Oh, e Siren Head. Ok. Este cu 4 1. Mai face abele. Mâine. Nu, uite. De la făcut artistă sau fișcarea asta? Nu. V. Când asta e de la clasă cu Mădălin? Mădălin are... E mai mic, Mădălin. Mădălin, când au dat examenul, el n-avea buletinul făcut. În clasa 8. Vine îi în pădure. Că Dorina a făcut anul ăsta. Mâine vin 18. Nu, că n-a făcut a Îl face anul ăsta oricum. te om Asta e rândul lui Matei. Ia nu te... Ia stai puțin, Matei. Stai. Cu care mă anexați? Ați auzit, guys? Spune, cine ești? Nu te cred că e Siren Head. Cine ești? Nu te cred că e Siren Head. O, Matei are Minecraft. Eu. Ia stai. Când vrei, Matei, să ne jucăm și noi Minecraft? Nu, dacă te jocuri mișto ai... Are multe jocuri, mă, dar nu lasă statul să joace. Ia uite ce jocuri are. Are ăsta care s-a jucat Max. Ce? Poate ne jucăm noi doi. Ia. Ăsta. O, The Last of Us! Da, dar nu lasă statul să joace. E 18 plus. Nu împrumut și mie, Matei. Ți dau Ți-l împrumut când vrei tu, ori ți le dau care vrei tu. Ori. Asta, Matei, și să rășu ce jocuri am și dacă vrei să-mi ceri, hai să mă uit aici. Mamă, un vârcut. Mamă, dacă nu are Matei. Eu sunt aproape de casa ta. Te arăt eu, Matei. Oh, e aproape de casa mea, vai de mine. Nu a pus aici să Păi da, să mă uit eu. Uite, Matei, ce jocuri am și dacă vrei să-mi ceri. Vino aici. Mamă, jocul ăla șmecher care s-a băgat? Ăsta? Nu ăla de mai sus, ăsta. Ăsta îmi place mie, dar costă bani. Nu costă bani, e gratis. Chiar? Mi-l iei? Păi dar nu știu de ce nu mi-a descris. Mamă, și ăla care... Ce Uncharted? Nu ăla care s-a jucat Max mai de dat în jos. Se fără sau ce? Nu ăsta cu generatoare.
Ce 3? Nu dai joc. Ce, sunt 60, am 60 de jocuri. Nu ești nebun. Dar multe nu sunt cumpărate, adică le-am instalate pe PlayStation. Forană. Și 18, și 19, și 20. Să nu vii să mă omor. Te rog. Alo? Vrei să ți-l treabă? Care? Are mai jocuri mișto. Nu, dar nu vreau să se joace. Cadou formal. Îmi vine să plâng. Nu cred că ai. Dați acolo like dacă vreți și partea a doua. Asta e. La revedere. 10.000 de like-uri. Pentru partea a doua.